cel mai bogat copil din România timp de 24 de ore. Selim se duce acum acasă la mine, eu rămân aici și mâine începe nebunia. Haide! Big Boss, trezirea, șeful. Bună dimineața, ți-am pregătit micul dejun. Bună dimineața! Mamă, să te tot trezești așa, mâncați-și gura ta. Auzi, asta e așa, pune și mie Rolexul ăsta, că nu mănânc bine fără el la mână. Gata, șef, Pune și mie. Așa, mă, tată. Să păpăm și noi și să ne pregătim de ziua ce urmează. Am mâncat tot din farfurie, mi s-a făcut un masaj rapid, iar după m-am îndreptat către jacuzziu cu spumă deja pregătit de Iuli. Ține și tu ceasul ăsta puțin și revin. Doamne, cât de pârnă e patul ăsta. Mi-a fost și frig. Hai că mă duc să văd cine vrea să mă spele pe dinți. Vine cineva să mă spele pe dinți? Nu vine cineva să mă spele pe dinți! Aparent nu vine nimeni. Mă spăl iară singur. Nici nu are pastă de copii, Mițu. Ce greu să te spăl cu peruța asta ieftină, Doamne. În sfârșit am terminat. Uitați-vă ce periuță ieftină are Mițu și cât de mică e. Mama Mițanu, vino și schimbă-mă. Mama Mițanu! Ce? Ce sunt hainele astea? Păi ce au? Unde sunt hainele mele Gucci? Noi nu avem haine Gucci. Uite-te cât de pârnaie sunt. Hai mă, că sunt frumoase și astea. Îmi sunt și mari, uită-te. Lasă, ia să vedem, ia întoarce-te un pic. Ce urâte sunt, dar măcar dacă avem haine urâte, ce mâncare avem? Avem parizer cu ceapă. Noi nu mai spor. Vreau acasă decât să stau aici. După jacuzzi am fost îmbrăcat și aranjat de către Iulia, am plecat repede către BMW-ul mopt cu care mă voi deplasa către un sport de bogați în timp ce mama îi face asta lui Selim. Hai Selim, rupe și tu din pâinea aia și mănâncă. Dar nu mi-o tai și tu? Nu am să te tai eu acum, că uite mă uite altceva. Mami acasă mi-o taie. Bine, atunci mănânc așa și gata. Mama, îmi plăcea mai mult caviarul ăla. Parizul ăsta nu e bun de nimic. Arată zici că e pielea de la un porc. Ce faci, mă, băiatule? Ia afară să tunzi, nu mai stai. Vezi că am și un gunoi acolo, să duci gunoiul la pubelă. Nu, la mine acasă nu făceam așa ceva. Ei, tate, aici nu ești la tine acasă. Hai să tunzi gazonul, haide. Nu, Haide. la acasă. Nu și să tunzi gazonul? Nu, Hai că te învață tata, Mițanu. că eu n-am crescut la țară. Am ajuns la un centru de echitație, un sport pe care oamenii bogați îl practică. Eu n-am mai făcut asta în viața mea, dar hai să vedem. Mamă, e prima oară când fac asta. Ce nebunie, ești de bun. Mamă, ce sus sunt. Da, mă, e senzație, mă, tată, să tot faci așa ceva. De-aia fac oamenii bogați echitație, hă? Mamă, și ce pajiște frumoasă avem în față. By the way, dacă nu sunteți abonați, dați subscribe și puteți câștiga 200 de lei săptămânal în semn de recunoștință. Subscribe, e gratis. Mă, senzație. Terminăm ședința de echitație și să vedeți ce urmează de acum încolo. Am continuat relaxarea în pădure în timp ce Selim era muncit la propriu de către tata. Selim, împingi de ăsta, după care împingi de mașină, da? Hai să-i dăm drum. Selim a continuat singur să tundă toată iarba din curte, neratând nimic, după care a strâns gunoiul, l-a aruncat în pubelă, în timp ce eu mă pregăteam de ceva foarte, foarte luxos. Am terminat ora de echitație, iar în stânga mea avem cea mai mare limuzină din România, cu care vom merge la mare, unde vom intra într-un iaht de peste 400.000 de euro. Ce-mi place să fiu Selim, haide înăuntru, jucați-o pe asta, tate! Să tot merge așa la mare, frate. Lux, tată, lux. Să tot faci clipuri cu Selim, ești nebun. Deja simțim puțin briza mării. E altceva, mă, băiate, în limuzină, mă. Selim, hai să mergem în mall, pentru că Mițu mereu mă duce. Hai mă, că n-am chef să stau în magazine cu tine. Ba da, hai să mergem, te rog să te grăbești. Nu, Haide. trebuie să mă duc. Hai, Selim, mai repede. Barbie l-a umplut pe Selim de haine și tortura a continuat și în alte magazine. Hai în următorul magazin, că mai avem, Selim. Am
mi-a rupt degetele. Au, au. Mițu mi le ținea el. Eu n-am mușchiul, Mițu. După ce Selim a fost torturat ore întregi prin magazine, a zis ceva pentru care Parpi își făcuse deja un plan. Barbie, dar mie mi-e cam foame. Atunci te duc eu la un restaurant mișto rău de tot, Selim. După un drum super lung cu limuzina, uitați-vă ce ne așteaptă, tată! Avem tot acest steag la dispoziție, așa că hai să mergem în larg să ne distrăm. Luăm și un desert de prânz așa în mijlocul mării, frumos. Tocmai ce mi-am pierdut o dărână de 3000 de lei. Dar băi, dacă eu sunt Selim, mie nu-mi pasă să mă mâncați aici gurată, pentru că, virgulă, cumpărăm alta după, nu e problemă de război. Așa că păpăm niște căpșuni și mergem să ne scăldăm puțin în larg, tată. În timp ce eu m-am pus la plajă, Selim era chinuit de către Parpi în locația asta. Doamne, ce-i restaurantul ăsta, pârnaie? Lasă-mă că e bun. Hai să mergem. Ia zi, Selim, ce vrei de mâncare? Dar deja nu mai mi-e foame. Eu uite la ce restaurant top te-am adus aici. Eu nu vreau nimic. Vreau eu o ciorbă de legume cu pilaf și cartofi la cuptor. Ce nu-ți place? Uite ce bine arată supa. De asta nici la grădiniță nu mâncam. Unde mai adus bar? La restaurant, Selim, e foarte bună mâncare aici. O să-ți placă, crede-mă. Nu e restaurant? Ba da, l-am împinge tava. Aoleu, vreau acasă. Selim nu a mâncat literalmente nimic, zicând în continuu asta. Nu-mi place, vreau la restaurant mișto. Lasă gura, lasă gura. Nu. Chiar dacă apa are mai puțin de 20 de grade, hai să facem și o băiță, băieți, că e păcat. Maestre, dă-și tu cola de acolo, te rog. Da, șeful, ia. Prinde șeful! Așa, mă, tată, ești nebun să tot stai așa în mijlocul mării, pe mare iaht frumos. Ospătar, adu-și niște struguri, nu mai sta atât, ești nebun? Cum să vin, mă, șefule, așa îmbrăcat acolo? Haide, mă, tu nu mai... Mamă. Hai, aruncă-i, mă, bă! Ia, șeful. Hai să ne... Ai început să studiezi cu un playlist lo-fi, dar acum chiar trebuie să te concentrezi. Închide ecranul, dar lasă muzica. mai prime puțin, Iulică, în larg. Dă, Iulică, dă-i. Cel mai bun ospătar, Iulică, mâncați și curată. Mai continuăm puțin bălăceala, iar după ne întoarcem către București pentru că pregătim o surpriză mare rău de tot, ceva ce Selim ar face. Mamă, de-abia aștept să fac live. Unde mă pun? Pune-te acolo, Selin, la setup-ul meu și mă duc aici la Mițu. Să vezi și te arunc în aer, Parpi. Aolea, mi-e frică deja. Mă pun să pregătesc live-ul și după o să duc pe Selim undeva unde nu se va aștepta. Unde mai mă duci, mă? O să vezi tu, Selim, unde te duc. Live-ul cu Fortnite a fost singura activitate unde Selim s-a simțit chiar bine. Să dați like și subscribe acolo. Au terminat live-ul, iar după, Parpil anunță ceva ce îl sperie multicel pe Selim. Selim, vezi că aici nu avem pat, tata Mițanu și mama Mițanu au plecat. Am rămas fără chei și trebuie să mergem să noptăm la un hotel în seara asta. Sper că e de ăla de 5 stele. O să fie de 5 stele, da, ai dreptate. Ne aflăm la cel mai mare loc de joacă din București și am închiriat toată chestia asta pentru a face o petrecere cu abonații. În partea asta sunt abonații. Joacă, tată! Au liber abonații la joacă, tată! În timp ce abonații mei se distrau împreună cu mine, Selim se pregătea să intre într-o locație care îl va marca negativ. Ia uite, Selim, la ce hotel mișto te-am adus. Și hotelul ăsta unde m-ai adus? Hai, Selim, că e mișto. Nu vreau să stau aici. Dar hotelul ăsta e cumva pătuit? De ce e totul atât de urât? Nu înțeleg. Dar unde-i camera? Că deja mă sperie. Hai să căutăm, că nici eu nu știu. Au căutat camera, au intrat și Selim literalmente a avut un șoc. Cât de urât e aici. Și cât de urât mirose. Ce să facem dacă tata și mama Mițanu n-au fost acasă? Aici dormim în seara asta, Selim, că n-am avut ei. Aoleu. Dar de ce avem o chiuvetă pârnaie aici în cameră? De ce sunt perne aici și de ce miroase atât de urât? Nu-mi place hotelul ăsta deloc. Hai, Selim, că trebuie să facem un sacrificiu. Seara asta aici dormim. Eu nu am cum să dorm aici, mă duc acasă. Selim, nu stai. Ce faci, Selim? Îi spun la Mițu că renunțăm? Da, nu mai vreau aici. S-a terminat și distracția aici, am primit un mesaj de la Party cum că Selim nu mai poate continua challenge-ul, așa că video se încheie aici. Dați like, subscribe, pa, pa!